Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Zelenski va merge în Turcia chiar dacă Rusia nu încetează focul, spun jurnaliștii de la Axios. Kremlinul manipulează încetarea focului în Ucraina, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. SUA anunță un acord comercial cu China. Vedem despre ce-i vorba, sunt foarte curios și eu. Marea Britanie reunește miniștrii de externe ai Uniunii Europene pentru a sprijini Ucraina și securitatea europeană. Zelenski va merge în Turcia chiar dacă Rusia nu încetează focul. Site-ul american de știri Axios a relatat că președintele ucrainean Zelenski va participa la discuțiile propuse de Rusia în Turcia pe 15 mai, chiar dacă Rusia nu încetează focul astăzi, pe 12 mai, așa cum anunțase anterior liderul ucrainean. Un oficial ucrainean a declarat că Zelenski va fi în Turcia joi, chiar dacă Rusia nu va fi de acord să înceapă un armistițiu luni. Într-o declarație emisă târziu seara pe 11 mai, liderul rus Vladimir Putin a declarat că se angajează să poarte discuții directe cu Kievul la Istanbul joi 15 mai, dar nu a menționat un armistițiu de 30 de zile. Putin ăsta mi se pare la fel de fricos ca și omologul său din România, George Simion. Omologul său nu ca președinte, ci omologul său suveranist, patriot. Atât e de patriot Simion ăsta, precum și Putin de patriot. Și vedem știrea, într-o declarație emisă seara târziu pe 11 mai, Vladimir Putin a declarat că urmează să poarte discuții directe cu Kievul la Istanbul joi pe 15. Publicat interviul la TASS și spune că propunem reluarea negocierilor directe cu regimul de la Kiev joi 15 mai la Istanbul, unde acestea au fost întrerupte. Voi credeți că Putin va merge la Istanbul joi? Eu mă îndoiesc. Eu nu cred că omul ăsta are curaj în instalație cum are Zelenski, așa că eu cred că ăsta o să stea acasă, ca și un șoricel fricos. Iată ce ne spune Institutul pentru Studiul Războiului. Spune că Kremlin încearcă să manipuleze discuțiile de armistițiu și să submineze unitatea dintre Ucraina, SUA și Europa în această chestiune. Analiștii spun că liderul Putin, Vladimir Putin, încearcă să manipuleze discuțiile în curs despre un armistițiu și o pace viitoare în Ucraina, probabil în încercarea de a submina unitatea ucraineană, americană și europeană în jurul unui armistițiu complet de 30 de zile în Ucraina. Raportul subliniază că oficialii Kremlinului și-au intensificat recent interacțiunea cu presa occidentală, încercând să apeleze direct la administrația Trump și la publicul american și să prezinte termenii Rusiei pentru capitularea Ucrainei ca fiind rezonabili. Experții notează că discursul lui Putin din 11 mai și interviurile recente acordate de purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, presei occidentale, fac parte dintr-o încercare de a introduce narațiunile Kremlinului în spațiul informațional occidental, menite să convingă Occidentul că Rusia este capabilă să subjuge militar întreaga Ucraina și să intimideze Ucraina și Occidentul pentru a accepta cerințele Rusiei. Putin și alți oficiali ai Kremlinului sunt fermi în obiectivele lor de război, care echivalează cu capitularea completă a Ucrainei și, până acum, au refuzat să ia în considerare orice acord de pace care nu îndeplinește toate cerințele Rusiei. Știm ce vor rușii, dar știm foarte bine că nu o să le iasă, pentru că o să dea faliment. SUA anunță un acord comercial cu China. În urma discuțiilor din Elveția, Statele Unite au anunțat un acord comercial cu China, potrivit Casei Albe, citând declarații ale secretarului trezoreriei SUA Scott Bessent și ale ambasadorului Jamieson Greer, reprezentant al SUA pentru comerț, se spune că Statele Unite și China au făcut progrese semnificative în negocierile comerciale de la Geneva,
despre care oficialii americani spun că vor ajuta la abordarea deficitului comercial de miliarde de dolari a țării. Potrivit lui Bessent, discuțiile purtate la Geneva cu sprijinul guvernului elvețian au fost productive. La acestea au participat viceprim-ministrul Statelor Unite, doi miniștri adjuncți ai SUA și însuși Bessent, cât și ambasadorul Greer. Acordul pe care îl avem cu partenerii noștri chinezi ne va ajuta să lucrăm pentru a rezolva această urgență națională. Ambasadorul Greer a adăugat că s-a ajuns la acorduri relativ repede, ceea ce indică faptul că au existat relativ puține diferențe. El a reamintit de asemenea că negocierile au început după ce președintele Trump a declarat starea de urgență națională din cauza deficitului comercial de 1,2 trilioane de dolari și a impus tarife vamale asupra mărfurilor chinezești. Mergem mai departe cu o informație interesantă. Marea Britanie reunește miniștrii de externe ai Uniunii Europene pentru a sprijini Ucraina și securitatea europeană. Astăzi, secretarul britanic de externe David Lammy îl va găzdui pe omologii săi europeni pentru a discuta despre sprijinul acordat Ucrainei și despre o cooperare mai strânsă în domeniul apărării. Întâlnirea are loc înaintea unui summit între prim-ministrul britanic Keir Starmer și liderii Uniunii Europene programat săptămâna viitoare. Lammy va purta discuții cu reprezentanții Franței, Italiei, Germaniei, Spaniei, Poloniei și ai Uniunii Europene. Lammy spune: provocarea cu care ne confruntăm astăzi nu privește doar viitorul Ucrainei. Este esențială pentru Europa în ansamblu. Lammy intenționează să anunțe noi sancțiuni împotriva celor care susțin invazia Rusiei în Ucraina, adică și împotriva Chinei. În timpul întâlnirii, el va insista de asemenea asupra consolidării securității europene. La summitul cu liderii europeni din 19 mai, Starmer speră să încheie un nou acord de apărare cu blocul comunitar și să îmbunătățească relațiile comerciale post-Brexit pe fondul schimbărilor în alianțele internaționale sub conducerea președintelui american Donald Trump. Vedem, pentru că pe 18 mai avem noi alegeri, iar pe 19 mai dimineața să nu ne trezim în dictatură. Zic doar, Doamne ferește. În ziua 1174 a războiului din Ucraina, la 12 mai, pierderile totale ale Rusiei în război sunt de 967.060 de militari, așa cum se vede în această statistică. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1170 de militari, 8 tancuri, 27 de vehicule blindate de luptă, 48 de piese de artilerie și 3 mijloace de apărare antiaeriană. Lista cu pierderile rusești în Ucraina o vedeți în această imagine. Mergem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile. Așa cum se pot observa în această imagine, ieri v-am prezentat niște evoluții ale frontului dinspre 9 spre 10 mai și în 11, așa cum se poate observa, din 10 spre 11, au existat anumite evoluții ale fronturilor și mă refer în această zonă, undeva la 4-5 km pătrați la sud de Pokrovsk. Așa cum se poate observa, rușii au reușit să avanseze. De asemenea, la nord-est de Pokrovsk, în această zonă, rușii au capturat o suprafață de aproximativ 3 km pătrați. Și dacă mergem mai la nord de Pokrovsk, la Torez și la Chasov, iar să vedem dacă au existat modificări ale frontului, observăm că, din câte ne arată hărțile, din câte ni se prezintă, aceste avansuri nu au existat. De asemenea, nici la Kupiansk, mai la nord, frontul este destul de stabil.
cum s-ar spune, destul de înghețat. Să vedem dacă ucrainenii au reușit să stabilizeze complet zona după ce în data de 7 au reușit, 7 spre 8 au reușit să cucerească această zonă. Frontul în ansamblu s-a stabilizat și așa cum se vede nu au existat modificări. Mergem spre Kursk să vedem dacă ucrainenii încă dețin suprafețe, teritorii în Rusia, așa cum se poate vedea. Asta este o hartă care ne prezintă undeva la, să zicem așa, 10-15 km pătrați de teritoriu rusesc, care este în continuare în mâinile ucrainenilor. Și mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 11 mai, cu principalele știri în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Putin a cerut Rusiei și Ucrainei să reia negocierile bilaterale pe baza protocolelor de la Istanbul de la începutul anului 2022, care includ cereri rusești echivalente cu capitularea completă a Ucrainei. Orice acord bazat pe aceste protocole ar fi un document de capitulare. Putin continuă să ceară de asemenea ca orice negocieri să abordeze cauzele profunde percepute de Rusia ale războiului din Ucraina. Dar cine sunteți voi, mă, rușilor, să toată lumea să vă bage pe voi așa în seama? Sunteți 60-70 de milioane de ruși din 140 de milioane, că sunt 150 de neamuri, de etnii pe teritoriul Rusiei, Federației Ruse, că Rusia e mică. Rusia e, v-am spus, nu e mică, dar e mult mai mică decât vedem Dihania aia mare care se întinde pe, nu știu, 8 sau 11 fusuri orare, nici nu mai știu pe câte fusuri orare se întinde Dihonia aia numită Federația Rusă. Și voi tot o ardeți pe aia că să aprofundeze cauzele profunde ale invaziei. Păi, cauzele profunde ale invaziei voastre sunteți, pentru că sunteți un neam de tâlhari, de berbeci tâlhari. Toată istoria voastră n-ați făcut nimic, n-ați construit nimic decât ați distrus. Ați cotropit și ați subjugat alte popoare, că voi sunteți singura țară care are 150 de etnii. 150 de etnii și nu va ajunge pământul. Firara. Fie. Putin încearcă să manipuleze discuțiile în curs despre un armistițiu și o pace viitoare în Ucraina, probabil în încercarea de a submina unitatea ucraineano-americană-europeană în jurul unui armistițiu cuprinzător de 30 de zile în Ucraina. Asta știu eu să facă cel mai bine, să dezinformeze. Rușii asta știu să facă. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky și președintele turc Recep Tayyip Erdogan au acceptat propunerea președintelui rus Vladimir Putin de a purta negocieri bilaterale în Turcia pe 15 mai. Eu nu cred că merge Putin pe 15 mai. Eu cred că o să trimită ceva emisar din ăla sau ceva ambasador. El nu o să fie prezent acolo. Zelensky a declarat că îl va aștepta personal pe Putin în Turcia și că Ucraina așteaptă ca Rusia să fie de acord cu propunerea generală de încetare a focului dintre SUA și Ucraina și Europa. Putin a discutat despre reînnoirea negocierilor de la Istanbul din 2022 într-o convorbire cu Erdogan pe 11 mai, iar Erdogan și-a exprimat sprijinul pentru reluarea discuțiilor. Erdogan a menționat în timpul convorbirii sale cu Putin că o încetare a focului cuprinzătoare ar crea mediul necesar pentru discuțiile de pace, iar oficialii europeni i-au cerut în mare măsură lui Putin să accepte un acord cuprinzător de încetare a focului înainte de începerea negocierilor bilaterale de pace cu Ucraina. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru ziua de 11 mai, sumă. Aici avem Vovceanscu, Harkivu, Lugansku, Toretsk, Novopavlivka, Donetsk,
Zaporojie și Herson. Și cu această ultimă informație închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult pentru că ați vizionat până la final acest material, iar pentru cei care încă nu ați reușit să vă abonați la canalul Animatura, vă rog să o faceți pentru că ne ajută foarte mult la rostogolirea mesajului în țară cât și în străinătate. Mulțumesc mult!